Regăsit la un episod. În episodul acesta o să vă arăt cum să faceți animalele sau ăștia villagerii, cu să le puneți name tag-uri. Nu, așa. Primul este preferatul meu. Scrieți Jeb și faceți o linie. După ce ați luat, îi puneți la oai și li se schimbă culorile. Al doilea este Groom. Și scrieți cu literă mare, că dacă nu, nu vi-l dă. Groom. Și cu 2 de M. După aceea intrați aici și vi l-o dat. Și puteți pune porci cu capul invers. Stați. Nu-l prind. Villagerii, cai și până la urmă și vaca. Cam atât a fost cu acest tutorial. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați, nu ezitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!